Nu, dar n-a venit ăsta, n-a venit Vali, Șerban. A băgat și fondul de... Da? Vi l-a lăsat în roșu fata. Inclusiv în tabel aici l-a lăsat în roșu, ca să vedeți că s-a prins. Da? Ca să știți dumneavoastră. Doamna Lisovski? Yes. Sărmâna? Nu, e a ta aia. E la comisia ta. Ha? Uite-l că a venit. Eu, Tasu, eu. Ce să... Ce vrea? Nu știu.
Bună seara! Înainte de începerea ședinței, aș avea și eu câteva cuvinte de spus ca ședința să decurgă normal și fără să mai facem circ aici, cum facem de obicei. Fiecare consilier care ia cuvântul, să ia cuvântul și să vorbească în ordinea pe care îi se dă cuvântul, să vorbească la proiectul de hotărâre care se dezbate, exact să discute problemele care sunt în acel proiect de hotărâre, nu să mai ne abatem de la alte subiecte care nu sunt. Și vreau să fie ordine, să nu mai intervenim unii peste alții, că ați văzut cum se vede când se transmite emisiunea, se vede foarte urât. Ce a spus domnul primar? Aveți o altă ordine de zi după ce citiți? Nu, vă dau și citirea ordinii de zi. Am zis? Nu zic, dar după ce citiți acum, ce ne-a spus mai înainte? Nu, din memorie. Ați venit cu lecția? Nu, dar ați văzut și dumneavoastră cum a fost rândul trecut? Domnul Șerban, eu n-am vorbit în locul. Vă rog frumos. Stai acolo. Vă rog frumos. Domnul Șerban, lăsați-mă pe mine, sunt președinte de ședință. Deci dacă nu, întrerup ședința și după aia iar ce o să stăm exact. Nu mai avem voie nici să vorbim acum. Eu am zis că vorbim, dar vorbim în ordine. În ordine să vorbim, ca să ne înțelegem, că dacă vorbim așa unii peste alții, nu ne mai înțelegem. Vă rog frumos să închideți microfonul. Dau citire ordinei de zi pentru ședința de astăzi. La numărul 1, adoptarea procesului verbal din 30/10/2025 al ședinței ordinare din data de 30/11/2025. Punctul numărul 2. Adoptarea procesului verbal din 04/11/2025 al ședinței extraordinare din data de 04/11/2025. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre numărul 64 din 17/10/2025 privind aprobarea studiului de fezabilitate pentru obiectivul de investiții, înființare parc și loc de joacă în incinta grădiniței Samurcaș, comuna Crevedia. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre numărul 66/28/10/2025 privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al comunei Crevedia, județul Dâmbovița, la trimestrul 4 pe anul 2025. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre numărul 67/03/11/2025 privind aprobarea contului de execuție al bugetului local Crevedia pentru trimestrul 3 al anului bugetar 2025. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre numărul 68 din 04/11/2025 privind indexarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2026 cu rata inflației din anul 2024. Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre numărul 69 din 04/11/2025 privind stabilirea impozitului pe mijloace de transport prevăzute la articolul 470 aliniatul 5 și aliniatul 6 din legea 227/2015 privind codul fiscal aplicabile în anul fiscal 2026. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre numărul 70/06/11/2025 privind alocarea unor sume de bani din bugetul local pentru finanțarea cultelor. Și la punctul numărul 9, diverse. Supun la vot ordinea de zi. Și, mă scuzați, doamna Ioana, consiliera noastră, colega noastră, intră online cu noi pentru că este de serviciu și... Deci începând de astăzi intrăm, se poate intra online. Păi am înțeles că... Da. Putem să intrăm momentan pe WhatsApp, că nu avem altă. Ca idee s-a schimbat regulamentul de astăzi, nu? Poftim? Până astăzi ni s-a interzis să intrăm online. Știu că doamna secretară așa ne-a informat că nu se poate intra online. Păi da, conform regulamentului,
Doamna secretar, și mai am o rugăminte, să nu-i mai adresați doamnei secretar întrebări, mi le adresați mie și eu la rândul meu o să întreb pe dânsa dacă vrea să ne răspundă, pentru că s-au făcut sesizări în legătură cu conducerea ședinței de către doamna secretar. Deci dânsa a vrut să ne ajute și mai rău și-a luat... Da, domnul președinte, eu pe dumneavoastră v-am întrebat. Știu că în regulamentul aprobat de noi, consilierii locali nu au voie să... Da. De aceea v-am întrebat. Da, este regulament. Nu. Haideți, gata, vă rog frumos. Haideți să începem. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Am o observație, dacă nu propun retragerea punctului 6 de pe ordinea de zi cu privire la taxele locale, întrucât la Camera Deputaților este un proiect trimis spre aprobare către președinția României privind taxele și impozitele locale pentru anul 2026. Această lege, dacă se aprobă, și probabil că se va aproba, va modifica total modul de stabilire a taxelor și impozitelor. Și atunci ar fi prematur să discutăm asta. Nimeni nu face lucrul acesta deocamdată. Păi da, dar asta era un proiect de hotărâre care noi trebuie să-l aprobăm. Și ce vine după aceea? Păi o să se modifice. Da, spuneți, domnul Vali. Atâta timp cât uitați aici. Da, stai puțin. Da, eu știu că urmăresc și eu, dar deocamdată nu e aprobat și noi ne facem datoria conform legii să facem chestia asta. Da, domnul Vali, poftiți. Dacă îmi permiteți. Deci, regulamentul așa spune. Deci, domnul Tighean are un amendament. A spus despre ce vorba. Amendamentul dânsului se votează în ședință. Trece sau nu trece? Suntem de acord sau nu? Și trecem mai departe. Că iar începem să discutăm între noi și nu e bine. Deci e un amendament. Supuneți-l la vot. Păi da, altceva n-are ce să facă în timpul ședinței decât amendament. Da. Amendament. O propunere se supune la vot. Da. Supun la vot amendamentul domnului Tighean. Cine este pentru? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Pentru? Și doamna din telefon. Ia spune cum votezi la... Nu, vă rog frumos, nu este aprobat în regulamentul... Domnul președinte. Vă rog, da, spuneți. Domnul președinte, regulamentul nu prevede intrarea online, că așa intram și eu de acasă online, că am o groază de treabă. Dar de unde știți dumneavoastră dacă prevede? Păi știm ce am votat. Păi cum adică? Păi dacă am votat așa ceva să nu intrăm în online. Dacă s-a votat. Păi nu s-a votat. Unde? Arătați-mi regulamentul votat de noi. Arătați-mi regulamentul Consiliului Local unde... Arătați-mi regulamentul, vă rog frumos. Arătați-mi regulamentul, vă rog frumos, de unde să intre online. Ce a avut? Păi mi-ați dat cuvântul, Păi cum ne-a spus da domnul Toader? Păi da, am zis că nu înțelegeam ce vorbiți. Și acum ați înțeles? Păi dacă țineți microfonul la pornit, de-ați face și microfonie. Nu de la mine, s-a făcut de la domnul. S-a făcut de la domnul. Domnul nu are treabă cu microfoanele noastre. Ba, domnul a închis calea. Nu mai... Ce trebuia? Nu merge, uite. Vă rog frumos, dacă nu este scris, arătați-ne regulamentul și acum intru și eu, plec acasă și intru pe WhatsApp. Domnul Toader, vă rog frumos, domnul Toader. Păi vorbiți numai dumneavoastră? Păi nu, dar ce facem? Domnul Toader, vorbiți numai dumneavoastră? Nu, nici n-am votat ordinea de zi și deja ați început, domnul Toader. Nu, dar vorbiți dumneavoastră, domnul Emil. Nu vorbesc. Vorbiți dumneavoastră, domnul Emil. Încălcați legea, domnul Emil. Ai regulamentul la mata? Unde scrie că nu putem intra online? Că așa intrăm de acasă, vă rog frumos.
Haideți să mergem să continuăm. Domnul președinte, ne poate lămuri doamna secretar dacă, din punct de vedere legal, Doamna se secretar. poate ține ședințele și online, conform regulamentului. Voi să răspund? Da, răspunde. Conform regulamentului și cel vechi, dacă mi-aduc eu bine aminte și din ce știu eu, modificarea intervenită acum este doar că am adăugat viceprimarul și primarul să poată intra online, era și în cel vechi specificat că se poate intra și online în cazurile speciale, cum este doamna, este la serviciu, n-a putut să o învoiască. Este un caz special, nu se ține ședința online. Deci nu se ține ședința online. Este intrarea online pentru că n-a putut să se prezinte din motive de serviciu. Doamna secretar, dumneavoastră, în primele ședințe pe care le-ați prezidat, să spun așa, domnul Matache, vă rog frumos că eu doar o întreb, conform regulamentului aprobat de Consiliul Local. Păi eu discutam cu dânsa, am intrat într-un dialog cu dânsa. Deci cine este împotriva amendamentului domnului Tighean? Împotriva amendamentului 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu, Ioana? Dar nu are voie să voteze, domnule, haideți să nu lăsați-o deoparte pe Ioana. Domnul Toader! Plec și eu, domnule, și Pleacă, vă rog frumos, dacă plecați nu e nicio pagubă, să știți. Pentru că ne întrerupe ședința. Dacă nu suspendă ședința, Vă rog frumos, închideți microfonul. 2 secunde, vă rog foarte mult. Îmi cer scuze, nu mai rezist. Vreau să vă aduc la cunoștință. 30 secunde durează, vă rog din suflet. Trebuie să ținem cont. Am intrat în postul Crăciunului, chiar în halul ăsta să vorbim, chiar așa de răutate noi cu toții. Dumneavoastră, domnul Toader, n-ați venit ieri la ședință. Astăzi ați venit și sunteți iar nepregătit. Dacă noi am discutat ieri aici, da, dumneavoastră întotdeauna aveți ceva de spus. Eu am terminat. Suspend ședința. Și vă reamintesc, suntem în postul Crăciunului, aveți grijă.
Gata. Reluăm ședința. Deci, încă o dată, supunem la vot Domnul președinte, oamenii nu aud ședința. Nu, uite că... Păi se aude, se aude. Vă rog frumos că s-au făcut, mi-a zis domnul Cristi Silva și că s-au făcut sesizări că nu se aude sunetul la transmiterea ședinței. Zice că trebuie pornite neapărat microfoanele ca să se audă, că altfel nu avem microfon de ambient ca să se audă. Păi al meu merge. Ba da, se aude. Se aude, se aude. Se aude pe transmisia live. Da, de pe Facebook. Nu se aude.
nu, că și ăsta se aude. Nu, se aude. Noi ne auzim aici. Dar oamenii de acasă care sunt pe pagina de Facebook a primăriei nu aud pentru că nu este sonor. Păi da, asta mi-a spus să vă transmit domnul Silvași. Nu transmite domnul, Da. dar eu vă spun care e realitatea. Bun. Uitați că el are acolo și se aude. Acum spun oamenii Da. uite, primim mesaje că acum... Punctul numărul 3 al ordinei de zi. Proiect de hotărâre numărul 64 din 17. Mă scuzați că am uitat de... Dacă permiteți să motivez votul împotrivă, domnul punctul numărul 8 să-l dezbatem acum ca preoții să poată pleca de la ședință. Sunteți de acord? Cine este de acord? Deci tot, da. Deci punctul numărul 8, proiect de hotărâre din 06/11/2025 privind alocarea unor sume de bani din bugetul local pentru finanțarea cultelor. Știți că la începutul anului, când am făcut bugetul local, am prins o sumă pentru începerea construcției capelei de la Crevedia, de la biserica de la Crevedia. Și acum s-au terminat actele, s-au întocmit tot ceea ce trebuia să se facă ca să poată fi finanțată și acum am venit să supunem la vot începerea lucrării. Și mai avem pentru domnul Ciociu de la parohia Mănăstirea o sumă mai mică, ca anul ăsta a fost mai, așa, pentru cimitir, am înțeles, nu? Da. Cine este... Da. Spuneți, domnul. Bună ziua. Da, așa cum am discutat și în cadrul ședinței de buget, unde am alocat acele sume de 100.000 de lei pentru parohia Crevedia 1, pentru înființarea unei capele și 50.000 pentru parohia Mănăstirea, așa sunt de acord și acum. Am două obiecții de făcut vis-a-vis de banii care se dau către biserica parohia 1 Crevedia. 100.000 dăm acum pentru a începe lucrările. Perfect, sunt de acord. Aș dori, dacă se poate, pentru acești bani, oamenii, cetățenii Comunei Crevedia care vor merge acolo la acea capelă, poate vor fi scutiți de taxă, una la mână, și a doua la mână. Am citit proiectul propriu-zis și din ce am citit eu reiese că valoarea totală a acelei capele va fi undeva la 934.000 de lei. Eu rog pe Părintele Dumitru, care mi este și drag, să facă tot posibilul să mai găsească sponsorizări, că Domnul președinte, îmi dați voie să vorbesc, am cerut cuvântul, nu deranjez pe nimeni, e o părere. Deci, 100.000 e super bine să înceapă lucrarea, până la 934.000 e o sumă extraordinar de mare, să gândească și dânsul că mai avem multe de făcut prin comună și mult succes în ceea ce urmează. Mulțumesc! Bun, deci sunt de acord, am votat la buget sumele alocate pentru culte. Valoarea totală era de 200.000 de lei, împărțită pe parohii. Total de acord. Numai că din aprilie, de când noi am votat bugetul, am constatat cu stupoare că la nivelul primăriei Crevedia nu există un ghid al solicitantului și un regulament pentru finanțările cultelor, culturii și sportului. Pentru că toate aceste regulamente ar fi trebuit să existe la nivel de primărie, la fiecare mandat al Consiliului Local să fie votate, ca noi să ne ghidăm după aceste regulamente, care toate duc la legea 350, legea finanțării nerambursabile pentru culte, cultură și sport. Drept urmare, neavând aceste regulamente la nivel de comună, de primărie și de Consiliul Local adoptate, prin care se...
Nu? Se aude? Nu se aude în online? Ah, yes. N-ar fi prima oară. Bun, ideea este așa, dragi părinți. Noi ar fi trebuit să facem toate lucrurile astea conform unor regulamente bine puse la punct. Regulamentele astea stipulează exact pașii pe care administrația locală trebuia să-i urmeze și dumneavoastră după autoritatea locală. Neavând aceste regulamente adoptate la nivel de Consiliu Local, cu părere de rău, eu la acest proiect o să mă abțin. Am înțeles, deci mă abțin, pentru că acum am pregătit și am depus proiectele pentru aceste regulamente și pentru ghid, la culte mai am puțin de lucrat și apoi toate documentațiile aferente acestor proiecte vor fi supervizate de doamna secretar, ca începând de anul viitor să intrăm și noi pe făgașul normal, conform legislației în vigoare. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos! Noi avem aceste proiecte 15 ani de când au fost anutate. Domnul președinte, dacă îmi permiteți. Deci, încă o dată, noi avem de votat niște proiecte de hotărâre. Da? Ceea ce a zis doamna, lăsați-mă un pic, ceea ce a zis doamna putea să o spună și după ce votam, că se poate interpreta că influențează votul. Deci, că dânsa a spus că o să se abțină. Deci putea să spună, da, domnule, m-am abținut din cauza că nu există aceste regulamente. Deci, încă o dată, vă rog frumos, înainte de votarea proiectului de hotărâre, dacă există amendamente pe care noi trebuie să le votăm. Dacă sunt păreri sau explicații pentru vot, după ce se votează, nu înainte. Mulțumesc. Nu sunt păreri, sunt realitate și eu m-am simțit datoare să aduc la cunoștință colegilor consilieri faptul că nu avem regulament. Gata, începem să ne înțepăm unul pe altul. Da, domnul Toadele. Aveți amendament? Trebuie să am amendament? Să iau cuvântul vis-a-vis de acest proiect. Am întrebări pentru domnii preoți. Domnul președinte, cum să nu ia cuvântul? Ce e asta, domnule? Dictatură? Domnul președinte, vă fac reclamație la domnul prefect. Ați fost la comisie, domnul? Dar nu trebuie să fiu la comisie, domnule. N-ați fost nici măcar la comisie, domnule. Dar nu trebuie să fiu la comisie, domnule, că ieri trebuia să mă anunțați că se intră online, că este permis din cauza că am fost la cursuri, am fost la școală. Când ești cum este la serviciu, nu? Cum este și doamna. Domnul Toadele, faceți atmosferă. Nu fac nicio, de ce nu mă dați cuvântul? Nu, pentru special că faci, că special creați lucrul ăsta. Am discutat la comisii. Special creați lucrul ăsta. Noi am venit să votăm astăzi, că ce vorbiți dumneavoastră acum s-a discutat la comisie. Deci până acum eu terminam ce aveam de spus. Vă mulțumesc. Lăsați-mă, domnul președinte, să vorbesc, să spun. Hai să votăm, vă rog frumos să închideți microfonul. Ce e asta, domnule, ce e asta? Domnul Fane. Cum, domnule, de ce nu dai? E dreptul meu, consilier local, e dreptul meu. Chiar voi nu aveți așa pică jenă pentru lege, domnule? 5 minute. Chiar n-aveți respect pentru lege, domnule? Sunteți dictatorial, domnule? Ce e asta? Așa ați primit ordine? Domnul președinte, ce te interesează? Provocați cea mai mare dezordine pentru că nu puteți stăpâni ședința conform regulilor. Pentru ce suntem mai? Doar să ridicăm mâna? Așa v-ați obișnuit? Așa v-ați obișnuit? Doar să ridicăm mâna? Trebuie explicații în prealabil supunerii la vot. Dar la ce cuvânt dacă ai întrerupt ședința? La ce cuvânt dacă ai întrerupt ședința? Vorbesc în pauză. Ai ordin să nu mă lasă să vorbesc? Frumos, nu-ți depăși atribuțiunile. Ce dacă ești președinte? Ai ordin. Păi vorbești ce trebuie, lasă-mă să vorbesc, că tu oricum nu ai atâta școală cât am eu. Asta e părerea ta. El produce cea mai mare dezordine. Da? Dar n-ai cum să... Păi și atunci, pe cum adică? Dar pentru ce să nu se discutăm? Să ne fie rușine, mă, fratelor. Cine a luat hotărârea asta? Doamna secretar. Vă rog frumos să faceți la prefectură chestiunea asta, da?
Dacă nu, veți avea de face. Nu, haideți să o facem în grup. Da? Haideți să facem o sesizare în grup. Dar nu înțeleg ce s-a întâmplat. Pentru că erau altă atitudine, au primit alte directive. Doamna secretar. Domnul președinte, ați primit alte directive? Eram colegi, discutam civilizat. Ați primit alte directive? Să ne pune pumnul în gură? Nu, suntem Nu, este foarte corect. Nu ești corect. Ți-am dat cuvântul frumos, ai fost la ședință ieri. Ce ședință? N-ai fost la ședință. Ieri am lucrat, ieri n-a fost ședință. Ce cuvânt să-mi dai ieri? Păi ieri am lucrat pe comisie, am discutat ce facem, nu gospodărește. Dar nu te interesează de ce n-a venit el. Nu mă interesează? Nu. Trebuia să vină el. Interesează pe comisie. Era obligat să vină. Haide, te rog eu. Fii rezonabil. Ce naiba? N-ai cum să iei drept la cuvânt. Nu cum amendament, dacă are amendament la asta, dacă are amendament, așa vrea așa ceva. Nu. Ce președinte ești, fătului? Ce președinte? Și unde-ți atribuțiile tale? Uite-te ce atribuții ai. Uite-te ce atribuții ai. Uite-te ce atribuții ai ca președinte de ședință. Ce înseamnă la tine amendament? Ia zi ce înseamnă amendament. Un amendament. Ce înseamnă amendament? La proiectul ăsta. Ce treabă am eu cu amendament? Poate nu vrei să-i dai 100.000, vrei să-i dai 70. Dar de ce mă să vreau? Lasă-mă să nu. Păi lasă-mă să povesc. Poate asta vreau să spun eu, nu? Știi tu ce vreau să spun? Știi ce vreau eu să spun? Doamne Dumnezeule, auzi și tu, nu te lasă să vorbești. Băi, oameni buni, ce e asta? Sunteți preoți, uite ce e aici, bătaie de joc. Eu mă opun să vă dau bani, da? Ai înțelesul pentru, din cauză că noi v-am dat niște bani. V-am dat niște bani prin buget. Trebuia până acum lucrarea să fie făcută. Ce trotuare facem, ce alei facem betoane într-o lună de zile, că intră în post. Suntem în post. Ce să mai... E bătaie de joc ce se întâmplă în primăria asta și uite din cauza, nu din cauza noastră. Noi v-am dat banii din martie. Cum să nu? E aprobat bugetul. Nu trebuie proiect. Trebuie. Nu, dar noi l-am aprobat, părinte. Ei trebuiau să dea bani. Nu l-am aprobat. Trebuia să dea bani. Nu trebuia să cereți dacă nu aveați documente. Nu trebuia să cereți voi, preoții, dacă nu aveați aprobat. Știți, vine Mădălin de la sport, că să-i dăm 100 de... Păi a aprobat de nu știu cât timp, de ce nu ți-a dat? Ce vrea să spună? Noi, părinte, ce vrea să spună? Noi când am avut ședința, auziți, când am avut ședința, noi am... De la comisia mea, auziți? Deci ca idee. Astea sunt doar ca idee că se intervine asupra modului în care se calculează taxele și impozitele. Nu. Nu e adevărat, noi am votat bugetul ăsta, nu e ca bugetul. Ce spun mai, să aveți și niște regulamente și voi de-astea de tot. Noi propunem, noi aprobăm niște bani, da? Nu se face așa. Știi că noi am greșit. Din cauza că v-am aprobat fără să avem documente. Păi n-ai cum să aduci. Păi bine, cum să aduci. Așa cere la noi. Așa cere la noi. Nu poți să faci așa ceva. Ia să vezi ce scrie în lege. Că noi nu putem să aprobăm niște sume dacă nu la bază documente. Dar noi am votat. Ce am zis? Hai bă, că așa am mers în Crevedia. Hai să dăm oameni. Dar până acum nu stă banii. Până nu... Când faci? Pe exercițiul financiar să termine. Intră banul acum și eu fac lucrarea și justific banul în 6 luni. Nu trebuie să așa. Așa să facem. Fără să mai stres cu asta. Da. Din nou. Haideți. Procesul verbal și să ne spuneți dumneavoastră dacă conform... De ce nu știi să citească? Păi nu, pe bune, adică eu în ce calitate să vă spun dacă aveți dumneavoastră dreptul să vorbiți sau nu?
categoric fiecare consilier local are dreptul la cuvânt. Se înscrie fiecare la cuvânt și se dă cuvântul. Supunem la vot punctul numărul... Ce asta? Dar nu se mai stinge nici asta. Gata. Păi da, dar nu se... Supun la vot punctul numărul 8. Cine este pentru? Nu permiteți cuvântul, domnul președinte, nici acum? Cine este pentru? Despre culte, despre proiect de hotărâre privind alocarea unor sume de bani din bugetul local pentru finanțarea cultelor. Cine este pentru? 10 pentru. Avem avizul Comisiei de Buget Final? Sunt toate avize. Da, sunt. Unde sunt? La mine în dosar. Vreți să vi le arăt? Păi nu le am. Cine este împotrivă? Cine este împotrivă? Cine se abține? 1, 2, 3, 4. Mă abțin că nu mi-ați dat voie să vorbesc. N-am drept la cuvânt în ședința asta prezidată de domnul Emilu. Bun. Deci, proiectul a trecut. Și noi vă mulțumim frumos pentru participare. Sfântul Nicolae este ca o biserică și noastră vă așteptăm la biserică. Mulțumim. Mulțumim. Trecem. Stai să trecem. Trecem. Părinte. Trecem la punctul numărul 3 după ordinea de zi, proiect de hotărâre numărul 64 din 17/10/2025 privind aprobarea studiului de fezabilitate pentru obiectivul de investiții, înființare parc și loc de joacă în incinta grădiniței Samurcaș, comuna Crevedia. Avizele? Sunt toate. Sunt favorabile. Nu știu, să ne uităm. Aveți un amendament de făcut? Stați un pic să ne uităm. La 64, da? Da. La economic e favorabil. Toate sunt favorabile, pentru că majoritar sunt domnii consilieri de la... Păi domnul Tighean a zis că e nefavorabil. Haideți, gata, vă rog frumos. Doamna Adina are un amendament la acest proiect de hotărâre. Mai e cineva care... Mai are cineva? Domnul Toader, opriți microfonul, vă rog. Nu e oprit? Mai are cineva de făcut vreun amendament la acest punct, la acest proiect de hotărâre? Aveți cuvântul, doamna. Aveți cuvântul, doamna. Deci, după ce am studiat devizul detaliat și am găsit niște sume care nu sunt conforme cu realitatea, nu știu dacă colegii or să mă lase să vorbesc despre sumele acestea, însă amendamentul este următorul. Noi am propus această investiție
cu dragă inimă și cu încredere că lucrurile or să decurgă cum este mai bine pentru comunitate și pentru copiii din grădința respectivă. Citind devizul, avem următoarea propunere. Investiția respectivă să nu se facă în baza unui singur contract, ci să fie spartă în contracte separate. În felul acesta, să se facă un contract separat doar pentru turnarea covorului de tartan și să lucrăm direct cu un producător, pentru că eu astăzi am stat pe internet și am contactat niște producători. Producătorii respectivi mi-au dat niște prețuri cu 10-15 mii de lei mai puțin decât ce avem noi în oferta de la firma respectivă. Și atunci aș propune un contract doar pentru partea de tartan, al doilea contract doar pentru partea de echipamente de joacă, la fel, direct cu producători, iar amenajarea terenului pentru covorul de tartan și pentru echipamente să fie făcută în două variante. Ori, dacă se poate, cu utilajele și cu angajații primăriei, dacă nu se poate astfel, să se poată face cu o firmă de-a noastră locală, că avem firme de construcții în comună, și dacă firma locală nu e de acord să facă lucrarea pro bono, să o facem prin echilibrarea impozitelor și taxelor în cuantumul lucrării pe care dânsii o prestează. Era o propunere. Era o propunere. Vedeți că nici dumneavoastră nu... De ce mă întrerupeți? Bun. Deci acestea au fost amendamentele noastre, pentru că suma este exagerată și nu se justifică pe o bancă stradală care are preț între 600 și 700 de lei să dăm 1500 de lei. Auziți, numai un pic, a zis ale noastre, la cine vă referiți? Domnul Vali, băi, ce tocmai noi facem ilegalități? Supun la vot cine este pentru înființarea parcului de la... Pentru amendamentul doamnei Lisovski. Cine este pentru? 1, 2, 4, 5. 5. 2, 4, 5. 5 pentru. Cine este împotrivă, domnul Magdici? Cine este împotrivă? Cine, domnul Jeloaică? Cine este împotrivă? Ioana? Pentru amendamentul doamnei. Pentru amendamentul doamnei. Cine este împotrivă? Țineți mâinile ridicate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ioana, tu cum ești? Ioana? Cine se abține? Domnul Tigian și domnul Teodorescu. 2. Stai puțin. Am zis că... Păi, ai amendament? Păi, nu l-am votat pe ăsta acum. Teodorescu sau Toader? Teodorescu sau Toader? Păi da, dar trebuie să faci amendament. Teodorescu sau Toader? Domnul Teodorescu. Da. Supun la vot proiectul de hotărâre cum domnul Vali. Cine? E împotrivă. Supun la vot proiectul de hotărâre așa cum a fost el, cum ne-a fost transmis. Cine este pentru? Și Ioana. Cât? Cine este împotrivă? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7. 7. Da, stați puțin. Da. Împotrivă sau să abține? Păi, a spus împotrivă, domnul Tigian, a zis împotrivă? Da, nu împotrivă. Niciodată ce împotrivă. Viorel, nu l-am văzut pe Viorel. Viorel se abține. 6.
Rodica a zis că se abține. Păi da, dar ridicam mâna prima dată împotrivă. Deci vreau să știu cine se abține. Cine... Mai ridici odată mâna, vă rog. În primul rând vreau să știu. Stai. Vezi la abținere sau la votul împotrivă? Eu știu că la vot împotrivă. La ambele, nu? La ambele, nu e nicio problemă. Cine se abține? Hai să mai votăm o dată. Cine se abține? Dacă nu se motivează la abținere, nu Am zis la ambele voturi. Cine se abține? Două voturi. 2 și 5 împotrivă. Da. Aveți cuvântul, domnul Tighean. De ce sunt împotriva acestei hotărâri? Nu împotriva proiectului, pentru că hotărârea are două părți. Studiul de fezabilitate cu care sunt de acord. Studiul de fezabilitate arată necesitatea acestui proiect. În privința devizului general, cea de-a doua parte a hotărârii, nu am cum să fiu de acord cu acesta. Am cerut reprezentantului firmei la ședința pe comisie să justifice pe elemente de cheltuieli din ce se compune suma respectivă. Am primit-o astăzi, înainte de ședință. De acolo, numai la prima lecturare, rezultă că, în timp ce pe internet un metru pătrat de tartan elastic cauciucat este în jur de 61 de lei, la dumnealor este 261 de lei. Da? Deci, oricât ar fi ăla de elastic și de străveziu și de nu știu cum, de la 61 la 261, trebuie să... Da. Trebuie să ne gândim că este un... E deschis. Trebuie să înțelegem că este un cost foarte mare. De la 61, chiar dacă 61 e cel mai mic, până la 261 este distanță foarte mare și este suma cea mai mare. E vorba de 500 de milioane vechi, 50 ceva de mii de lei, numai acest tartan. Dar dacă el este de la 61 la 261, dați-mi voie să cred că ar putea fi găsit un preț rezonabil care să reducă măcar cu 20%, dacă nu cumva mai mult din cost. Asta una. A doua, am fost la fața locului să văd unde va fi amplasat. Până aseară nu am înțeles unde se dorește să se facă acest teren. Am văzut că este în partea stângă a intrării în grădiniță. Acolo este alee, sunt bănci, sunt arbori, sunt niște lucruri gata făcute care și-au rostul lor. Nici locul nu mi se pare cel mai fericit ales acolo. Din aceste motive, cel puțin, sunt împotrivă. Domnul președinte, eu vreau să motivez abținerea mea. În primul rând, pe lângă faptul că parcul este făcut pe o sumă extraordinar de mare, raportat la ceea ce va fi acolo. Eu vă spun și vă aduc la cunoștință și vreau ca doamna secretar să noteze în procesul verbal că noi, Consiliul Local, în lista de investiții am alocat 120.000 de lei. Și dumneavoastră astăzi aprobați un proiect de 127.000 de lei. Deci, ca idee, nu are prevedere bugetară. Deci, din punctul meu de vedere, am fost de acord la ședința pe buget să-l consuma pentru acel parc, ne-am gândit că va fi ok parcul, considerăm că nu este ok. Nu, la suma care am alocat-o, ceea ce ni s-a oferit de acea firmă, noi considerăm că nu este necesar pentru... E o bătaie de joc, pe scurt. Mulțumesc. Da, după ședința de ieri, am luat legătura cu omologii mei din două comune din județul Dâmbovița, unde a prestat același lucru, aceeași firmă. Răspunsul a fost următorul. A fost prețul puțin piperat, dar tot ce s-a făcut de înaltă calitate și cu piesele care au fost puse acolo au fost rezon, adică nu au obiecții pentru așa ceva. Plus de asta mi-a explicat, mi-a atras atenția și TVA-ul, că este foarte mare, de aia se ridică și suma. Dar ei, pentru lucrare, s-a făcut... Domnul Teodorescu, vorbesc eu. Lucrarea a fost de calitate, s-a făcut la timp, sunt mulțumiți. Dar pe partea cealaltă a fost puțin piperată. Ți-ai tras comision?
Când au discutat... Crevedia are ulcer, un preț pe perată este foarte Nu te-am dăunător. întrerupt, Ioane. Când au făcut proiectul, li s-a părut că e scump. Dar după ce au văzut cum s-a făcut și ce s-a făcut, au fost mulțumiți din cele două comune unde am vorbit. Atât am avut. Mulțumesc. Domnul Magdici, dumneavoastră ați vorbit cu domnul primar? Cu cine ați vorbit? Cu colegii mei, consilieri AUR, și am încheiat. Ordinea de zi, trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Crevedia, județul Dâmbovița, în trimestrul 4 pe anul 2025. Am ascultat-o aseară pe doamna contabil, am ajuns la o concluzie toți, nu? Cine supun la vot? Cine este pentru? Cu modificările de aseară. Da, da, dați-mi da. și mie numărul, domnul Tighean, dați-mi numărul de la raport. Cine este pentru? Rodica, cum votezi? Pentru, nu? Deci, împotrivă? Nu, lasă. Vali, băi, Vali, dar m-a rugat, deci s-a adresat la mine, nu așa. O ședință specială cu băga pumnul în gură. Păi le-ați primit pe mail. Uitați acolo. Deci cine este împotrivă? Câți au fost pentru? Cine se abține? Împotrivă doamna Lisovski. Și se abține doamna Adin. Deci 13 pentru. Doamnă, nu mai are rost să mai motivați, că seara ați fost aici. Ce să mai motivați, că am înțeles toți. Nu sunteți de acord. Motivați-vă, motivați, doamnă, motivați. Motivați, doamnă. Poftiți. Bun, la rectificarea bugetului sunt prevăzuți banii pentru echipa de fotbal, care nu se supune regulamentului și ghidului solicitantului și nu putem să atribuim sume nerambursabile către sport prin rectificări bugetare. Drept urmare, eu vreau să dorm liniștită pe pernă și ăsta este motivul meu pentru care am votat negativ. Mulțumesc! Da. Trecem la punctul numărul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local Crevedia pentru trimestrul 3 al anului bugetar 2025. Supun la vot. Cine este pentru? Execuția bugetară. Cine este pentru? Cum ești, Ioana? Ioana? Mai tare. Zi mai tare. Salvă, domn. 8 pentru. Cine este împotrivă? 1, 2, 3. Păi zi. 3 împotrivă. Cine se abține? Cine mai fost? 1, 2, 3. Se abțin 3. Doamna Adina Clipea. Fane, parcă. Fane, te-ai abținut, nu? Și cu domnul Teodorescu. Da, spune. În primul rând, dacă vorbim de o execuție bugetară, este absolut normal, cred că chiar și o cerință legală, să avem pe de o parte sumele planificate prinse în buget și execuția pe cealaltă parte. Pentru că bugetul este una și execuția este alta. Modul în care ne-a fost prezentată această execuție bugetară nu ne dă posibilitatea să vedem dacă a fost respectat bugetul. Domnul Tighean, am o rugăminte, mai rar că nu poate doamna Simona să nu... A pierdut... Bun, în regulă. Deci...
Nu, dar se aude și tare, nu știu de ce. Votul meu împotrivă este pentru forma în care ne-a fost prezentată execuția bugetară. Ca să putem vota în cunoștință de cauză, în execuție trebuie să avem, pe de o parte, prevederile bugetare, pe cealaltă parte cheltuielile efectuate, în așa fel încât să putem să constatăm eventualele diferențe în plus sau în minus față de prevederile din buget. Mai vin și mai explic dacă este cazul când refacem. Trecem la punctul numărul 6 din ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind indexarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2026 cu rata inflației din anul 2024. Domnul Tighean a avut mai supunem o dată la vot. Haideți să mai supunem o dată la vot acest proiect cu amendamentul dumneavoastră care l-ați făcut, domnul Tighean. Ați avut un amendament la acest proiect? Nu, eu nu am avut amendament. Eu am avut propunerea de a fi scos de pe ordinea de zi pentru că este prematur să discutăm. Ordinea de zi a fost aprobată, capitolul încheiat. Nu, da. Nu, s-a votat ordinea de zi. S-a votat la ordinea de zi. Cine este pentru aprobarea proiectului privind indexarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2026 cu rata inflației? Cine este pentru? Ioana? Domnul președinte, deci se mărește cu rata inflației. Cu rata inflației, okay. Da. Rata inflației. Cât sunt? Domnul? 8, 9... Sunt 12. 12, da. 12. Cine este împotrivă? Cine se abține? 1, 2, 3. Doamna Adina și... Da. Ce? Da, am vorbit... Domnul Teodorescu, am vorbit cu Cătălin. Asta noi trebuia să o facem din luna aprilie. Trebuia să o facem din luna aprilie. Păi, nu s-a făcut. Nu s-a făcut. Deci trebuia de atunci să o facem, deci... Eu așa am înțeles de la el. Deci, eu vă spun... Eu vă spun că a fost în aprilie, da. Da, eu am înțeles, de-aia am explicat domnul, ce mi-a spus și mie Cătălin, așa mi-a spus. Este un alt vot, este un alt fel de vot, este o înregistrare de vot electronic. Uite și eu pe aici, noastră. Haideți, gata, vă rog. Mergem mai departe, trecem la punctul numărul 7. Proiect de hotărâre privind stabilirea impozitelor pe mijloacele de transport prevăzute la articolul 470, aliniatul 5 și aliniatul 6 din legea numărul 227 privind codul fiscal aplicabil în anul fiscal 2026. Eu aici aș ruga-o eu pe doamna secretar să îi explice. Mașinile de peste 12 tone. Deci pentru alea votăm. 12 tone pentru mașini. Păi, au fost documentația la dumneavoastră. Da. Eu mai vorbesc. Supun la vot. Cine este pentru? Ioana? Da. Da, e mijloc, da. Deci 8, 10. Dar de ce trebuie să ne spui nouă cu glas tare? Crezi că ne e frică? Nu o spun ca să vă fie frică, vă spun, vă atenționez că ceea ce faceți este contrar legii. Nu merge. Cine este împotrivă? Câți au fost pentru? 10. 10 au fost. 10. Cine este împotrivă? Cine se abține?
1, 2, 3, 4, 5. Trecem la punctul numărul 8, proiect de hotărâre privind alocarea unor sume de bani. L-am făcut ăsta. Diverse. Mai avem diversele. Cine mai fost? Cine să mai țină? Așa, și cu domnul Teodorescu. Da. Da, domnul Fane. Domnul Ștefan, ce? Nu, păi da, la diverse. Deci, o luăm așa, domnul Tighian. Domnul Fane? Cine mai se scrie la domnul Toader? Păi nu v-am văzut. N-am să mă mai ridic în picioare, că am văzut că nici ceilalți colegi nu o fac și consider că suntem între noi, mai ales la diverse. Și tot pentru că am zis că suntem între noi, ar trebui să mergem un pic mai aproape de ceea ce trebuie să facem noi în acest Consiliu. Eu nu am de gând să țin sfaturi și prelegeri, domnul Șerban a fost profesor, poate fi la un moment dat justificat și ca o deformație profesională, nu asta, dar la logică nu am rămas niciodată repetent. Și după logica mea, lucrurile sunt în felul următor. Noi nu venim de acasă cu o hotărâre gata luată în privința votului pe care îl avem de dat. Aici trebuie să ne ascultăm unii pe alții, să ne completăm cunoștințele și informațiile în așa fel încât în final să votăm în cunoștință de cauză. Și atunci, această procedură, primim proiectele de hotărâri, trebuie să venim cu un amendament pregătit, îl votăm sau nu îl votăm, trecem la votul proiectului și după aceea abia cei care sunt împotrivă pot să justifice. Eu sunt convins că de multe ori cei care sunt împotrivă, unii dintre cei care sunt împotrivă, care justifică suficient de bine atitudinea, stârnesc o umbră de îndoială și asupra celorlalți, dar deja votul este dat. Da? Deci, nu e nimic. Nu țin neapărat să știți asta. Deci, această discuție prealabilă, înainte de a justifica, când se pune un proiect, este bine să-l supunem unei discuții prealabile, în așa fel încât să ne lămurim, că poate sunt lucruri pe care nu le știe toată lumea. Apucăm să votăm într-un fel și după aceea aflăm lucruri care ne pot conduce la ideea că ne-am pripit și nu mai putem să mai revenim asupra votului. Deci procedura aceasta o fi valabilă la Parlament, la partide care vin cu răspunsul în plic sau eu știu cum, dar aici la noi ar trebui să ne ascultăm, să ne respectăm și să ne înțelegem unii pe alții. Eu cel puțin simt nevoia de lucrul ăsta. Nu știu toate lucrurile de aici, nici nu am cum să știu, dar atât cât știu, vreau să fie în cunoștință de cauză. Asta este de procedura internă. A doua chestiune. A doua chestiune este legată de faptul că am avut satisfacția ca aseară să fim consiliați de către doamna care asigură consultanță din punct de vedere contabil primăriei. Este o persoană foarte bine intenționată, pregătită, care cunoaște foarte bine activitatea economico-financiară a primăriei și dacă am reușit să o avem mai mult printre noi să lămurim lucrurile,
ne-ar fi de mare folos. Împreună cu un jurist ar fi chiar extraordinar. Pentru că dumneavoastră ne-a spus, eu am luat balanța. Vedeți, execuția bugetară este o construcție acolo. Dar ea are în spate această balanță, 32 de pagini, în care sunt conturile în care s-au înregistrat toate documentele din contabilitatea primăriei. Aici sunt foarte multe conturi de furnizori. Furnizori înseamnă datoria pe care primăria o are față de furnizori. Dacă le adunăm, ele sunt pe capitole, 200, 2000, 400 și ceva de mii și așa mai departe. Sunt datorii foarte mari de plătit la furnizori. Este bine să avem o structură a lor. 1. 2. Apar o grămadă de poziții cu taxe și impozite neîncasate, persoane juridice, 2 milioane și ceva de lei. 2 milioane și ceva de lei. Astea toate, dacă le adunăm, mai formează 20 de milioane de lei, încă un buget al anului local. Deci sunt bani. Eu nu zic să mergem la poarta oamenilor și să executăm, dar poate să apară riscuri ca unele dintre aceste datorii să se prescrie. 20 de milioane, nu 20 de milioane. 20 de milioane datorii de la populație, persoane fizice și juridice. Da? Nu, eu nu vorbesc în bani vechi, că ne încurcăm. 20 de milioane. Încă un buget pe un an de zile. Bun. Și nu știm dacă unele dintre acestea mai sunt în termen, nu sunt. Probabil Curtea de Conturi știe sau avem garanția că cineva verifică lucrurile acestea, pentru că de aici sunt riscuri. Să pierdem banii respectivi, să fie penalizați oameni care, din neștiință, din nebăgare de seamă, să nu urmărească aceste lucruri. În afară de asta, nu apare în balanță, dar doamna contabilă, doamna consilieră mi-a spus că Primăria Crevedia are datorii față de ADI, asociația aceasta la care noi dăm gunoiul, de 3 milioane și ceva, 3,090 și nu știu cât, 3 milioane. În baza acestei datorii, Primăria Crevedia, prin reprezentantul său, a făcut o eșalonare la plată lunară, câte 84.000 de lei lunar până la anul viitor, până se achită această sumă. 2028? Da, nu, am văzut-o acum, eu n-am știut de ea, eu ce vă spun doar din discuția cu dumnei, dar este și o hârtie scrisă. Ne-a spus, dar spunea de 4 milioane și nu știam exact eșalonarea cum este. Dar nu e asta foarte important, este o eșalonare. Deci primăria, comunitatea din Crevedia are o datorie față de această organizație de câte 84.000 pe lună, total 3 milioane. Și aceștia sunt niște bani în bugetul localității. Nu știm exact cum a fost stabilită această datorie. În momentul în care s-a semnat o eșalonare, e de presupus că cineva a verificat. Dar undeva nu ar trebui să fie scrisă și cauza? De ce nu s-au încasat bani? De ce nu s-au plătit? Ori s-au încasat banii de la populație și au avut altă utilizare, ori s-au predat cantități mai mari de gunoi și nu au fost nominalizați, pus în seama cuiva. Și am să rog pe domnul Ștefan, care știe și el lucruri legate de treaba asta. Da, să spună, sunt convins că va completa. Deci, domnilor colegi consilieri, că ne ciorovăim, că ne luăm cuvântul, că ne întrerupem, asta e joacă de copii de grădiniță, dă mie mingea. Astea sunt lucrurile importante pe care trebuie să le avem în vedere. Da? Și dacă nu suntem uniți și conștienți că lucrurile acestea ne privesc pe toți și că avem datoria să ne ocupăm și să le gestionăm, pentru că altcineva văd că nu le gestionează. Avem mai sume în buget, cheltuită pe fel de fel. Ați observat vreo modificare în comuna Crevedia, în afară de cârpit, care nu știu dacă a făcut-o prin bugetul local, pe la canalele astea de scurgere? Ați observat ceva lucruri deosebite în Crevedia și s-au cheltuit niște bani? Și atunci, noi nu trebuie să discutăm numai hârtii și aia pe amendamente. Nu suntem abstracți, nu suntem teoreticieni. Noi ar trebui să fim oameni practici care să fie preocupați de bunul mers al comunității. Și în hârtii, și în gestiune, și pe teren. Mulțumesc. Dacă îmi permiteți un drept la replică, că am fost... Cum după...
La asta m-am referit la faptul că nu avem voie să vorbim. Iar apropo de păreri și de exemple și așa mai departe înainte de vot, nu sunt de acord, pentru că s-ar putea ca acele informații să nu fie adevărate sau să nu fie verificate și se influențează votul. Despre asta era vorba. Avem un amendament, am găsit undeva că e o ilegalitate, o problemă. Da, dom'le, facem scris și îl depunem la Consiliu. Se votează cum se face la lege. Că dacă ne certăm, unul zice una și altul zice altul. Eu am impresia la un moment dat că unii vin aici doar ca să facă scandal. Asta e impresia mea. Mulțumesc. Domnul Fane. Domnul președinte, mulțumesc. Cred că am nevoie de 3 minute. Am și eu 6 puncte care vreau să le aduc la cunoștința dumneavoastră și în special a domnului viceprimar. În primul rând, tot am discutat de bani. De 2 săptămâni, iluminatul public stradal se stinge la ora 7:30. La 6:30 este lumină. O oră funcționează degeaba. O oră pentru toată comuna înseamnă ceva bani, zi de zi. Deci, dacă se poate să ia măsuri, să reprogrameze ceasul la acele instalații, bun. A doua problemă pe care vreau să semnalez. Domnul Matache, eu am ascultat... Vă rog, nu m-a întrebat doamna Simona la ce oră... Da, am înțeles, da, au intervenit alții. La 7:30 și la 6:30 este lumină, da. Puteți verifica. A doua problemă pe care vreau să o semnalez, tot s-a votat astăzi rectificarea bugetară. În rectificarea bugetară s-a prins și o sumă pentru pietruire. Sunt foarte multe străzi care nu au acces, nu sunt pietruite. Dau câteva exemple. Strada Dr. Daraban, strada Armenească. Eu vreau să le spun aici ca să... Da, o secunde, domnul președinte, eu vreau ca să le aduc la cunoștință, să se știe. Doamne ajută dacă le au în evidență. Strada Izlazului în Cocan, strada Strupilor, deci ca idee să le pietruim. Tot astăzi în rectificarea de buget s-a alocat o sumă și pentru mentenanța iluminatului public stradal. Pe foarte multe străzi sunt lămi care nu funcționează. Dacă până la ședința următoare pot să vin și cu o situație, am cam jumătate din comună făcut o listă. În ședința trecută am adus la cunoștință și am atras atenția că mașina de gunoi nu intră pe toate străzile. Bun. Motivul că sunt arbori netoaletați. Domnul viceprimar ne-a spus tuturor că s-a rezolvat problema, că au toaletat. Eu vă arăt telefonul meu, astăzi am fost pe toate străzile și nu au fost toaletați arborii. Deci domnul viceprimar, nu pot să spun, ne-a mințit, ne-a indus în eroare. Vă rog frumos să luați măsurile care se impun. De 7 luni de zile am fost cu cei de la Supercom, am fost cu reprezentanții primăriei, pe fiecare stradă în parte, s-a constatat că așa este, sunt peste 20 de străzi unde nu se intre să ia gunoiul. Dacă observați și pe paginile de Facebook, un domn chiar a făcut o postare live pe motivul ăsta, care tomberonul 200 de metri până la strada principală, că cei de la Supercom nu vor să intre cu mașina. Și acei oameni plătesc taxa de gunoi. Deci, haideți să ne facem treaba conform procesului verbal care s-a stabilit atunci, în luna aprilie, mai, ceva de gen. Bun, și încă o singură chestiune, poate avem în vedere, mai ales că astăzi la rectificarea de buget s-au economisit 300.000 de lei, poate avem în vedere anul viitor să găsim o soluție pentru transportul public. Cel puțin în satul Dârza sunt foarte multe persoane care merg pe jos la servici, la buftea, foarte mulți elevi la școală. Să găsim o soluție, dacă, nu știu, nu mă pricep, ca idee, dacă cumpărăm noi un microbus, dacă facem un serviciu de transport, dacă luăm legătura cu cei de la buftea să facem un protocol, să vină. Adică haideți să găsim o soluție, că de aceea suntem și noi aici și cei care sunt în primărie. Da? Ok, vă mulțumesc mult. Domnul Viorel, domnul vice vrea să vă spună un cuvânt. Referitor la străzile unde nu se poate ajunge cu mașina pentru gunoi, dumneavoastră cunoașteți destul de bine cum stau lucrurile. Străzile sunt prea înguste
Străzile în momentul ăsta sunt pline de noroi, sunt străzi care mașina nu poate intra. Ne chinuim de câteva luni de zile să facem rectificarea de buget unde să prindem niște amendamente sau pietriși pentru astuparea gropilor. Probabil că acum, dacă o să ne permită timpul, o să mergem și să astupăm gropile cu noroi. Gropile care au noroi. Deci gropile unde sunt noroi, Doamne. Unde sunt străzile mai înguste, vă dați seama că nu putem noi să aducem mașina de gunoi să aducă sau să intre, să nu mai poată să iasă, sau nici n-are loc mașina de gunoi. Aici sunt lucruri care trebuiau la vremea respectivă puse la punct, străzile să nu fie atât de strâmte, să nu se dea autorizații pentru construcții unde drumul era prea îngust și, mă rog, sunt lucruri care trebuiau lămurite la vremea respectivă. Acum deja e târziu. Noi cunoaștem, avem o situație a străzilor unde trebuia intervenit și vom ține cont de ea, o vom duce la îndeplinire în momentul când se va putea interveni. Domnul viceprimar, cu tot respectul, să nu o luați ca un afront, despre străzile care vorbim, sunt străzi care sunt asfaltate. Strada Chiei la Dârza e strada asfaltată, ne-a spus că ați toaletat-o, nu s-a toaletat. Sunt foarte multe străzi. Eu cred că nu cunoașteți bine situația, poate nu ați fost informat. Nu vă acuz pe dumneavoastră direct, dar găsiți o soluție să se rezolve problema. Asta e cel mai important. Da, vă mulțumesc. Numai puțin. Domnul Viorel, eu îmi aduc destul de bine aminte că dumneavoastră ați avut o sesizare pe tema asta, ați venit, ați mers cu cei care răspund de situație, dar pe mine nu m-ați anunțat. Acum nu înțeleg situația, adică dumneavoastră ați venit, ați luat hotărâri și eu trebuie să execut, nu? Domnul viceprimar, eu nu am fost singur pe stradă. Fiți puțin mai explicit. Am fost cu reprezentanții primăriei, cu domnul Ionuț Gheorghe și domnul Dorel Simion. În urma acelei constatări în teren s-a făcut un proces verbal, un proces verbal mi s-a dat mie, un proces verbal a rămas la primărie, adică cred că trebuia să vă informeze de acolo. Deci dumneavoastră ați fost cu dânsii și eu trebuie să execut, nu? Păi dumneavoastră... Trebuie să iau drujba, să mă duc eu să execut, nu că vreau eu, legea spune că dumneavoastră ca viceprimar sunteți responsabili de domeniul public, atât. Și deci dacă dumneavoastră ați fost cu băieții care se ocupă de domeniul public, acum de ce îmi cereți mie? Adică ce vreți să spuneți? Că domnul Ionuț nu și-a făcut treaba? Nu, eu spun în felul următor. Deci dumneavoastră spuneți că domnul Ionuț nu și-a făcut treaba, nu? Domnul Costel, eu vă spun în felul următor. Aveți o lună de zile de când v-am anunțat eu și n-ați făcut nimic. Dar în urmă cu o lună de zile ați spus că s-au toaletat arborii pe acele străzi. Mulțumesc. Am să-i sancționez pe cei care se ocupa de așa ceva și nu și-au făcut treaba. Faceți-vă datoria, domnule. Haideți că așa nu mai ajungem la nicio concluzie. Și este cel mai important că oamenii cară 200 de metri acele tomberoane și plătesc aceeași sumă ca și dumneavoastră, ca și mine, ca și restul. Ați mai spus o dată asta. Vă mulțumesc. Domnul Toader, sunteți la cuvânt. Uitați, vedeți, uitați că nu vă dau cuvântul dumneavoastră. Mulțumesc, domnul președinte. Păi, nu ești prietenul meu? Ești prietenul meu. Mă costă ceva, domnul președinte? Mă costă ceva? Mă costă ceva? Ce să facă? Mă costă ceva că mi-ați dat voie la cuvânt, mi-ați dat drumul la cuvânt? Să vă coste ceva? Da, da. Nu fac afaceri cu dumneavoastră, domnul Toader, sunteți periculos. Știu, faceți cu alții dumneavoastră. Sunteți periculos, nu fac cu nimeni, domnul Toader, afaceri. Vă pot anunța că în baza hotărârii Consiliului Local 48 din 25 a 9 2025, regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local a fost actualizat. Din acest regulament rezultă următoarele reguli. Ordinea dezbaterii. Am solicitat numai dacă există obligativitatea dezbaterilor. Și spune, da, dezbaterea proiectelor sau altor probleme se face de regulă în ordinea în care sunt înscrise pe ordinea de zi. Inițiatorul proiectului trebuie să aibă posibilitatea să susțină proiectul când cere cuvântul. Luările de cuvânt ale consilierilor. Consilierii locali vor participa la dezbateri, deci dezbateri. Orice proiect de hotărâre care este pe ordinea de zi trebuie să aibă o dezbatere în Consiliul Local, în ședința ordinară a Consiliului Local.
Dezbateri în ordinea înscrierii la cuvânt. Păi și m-am înscris la cuvânt și nu mi s-a dat cuvântul, da? Președintele de ședință are dreptul să limiteze durata luărilor de cuvânt. El poate propune Consiliului, un timp alocat fiecărui vorbitor și un timp total pentru dezbatere. Deci, dacă sunteți președinte, la ședința următoare, că ați spus că vreți să fiți un președinte adevărat, orice proiect de hotărâre trebuie să aibă un anume timp pentru dezbateri și un anume timp pentru fiecare consilier să intervină. În alte ordine de idei, vreau să vă spun așa. Nu mai vreau să-i pun acele întrebări, că domnul viceprimar nu a binevoit să ne aducă acel document. Dar intrăm tot pentru domeniul public. Vă rog frumos să mă lăsați, nu mă întrerupeți. Nu mă întrerupeți. Nu mă mai întrerupeți. Vreau să-i răspund, doamnă. La sfârșit, domnule, răspundeți, dacă aveți ceva să răspundeți. Există o trecere de directori la grădinița cu program prelungit din Sanmucaș. Trecerea de directori este nemarcată de un an de zile. Acolo este un haos total dimineața. Notează chestia asta. Bă, să-l trimiți pe Ionu să o marchez. Da? Pentru protecția copiilor și a părinților care ajung dimineața la acea... Nu. Nu, tăiat tot. Ia încearcă acum. După părerea dumneavoastră, domnul, dar mulțumesc pentru sarcasm. Dar nu ține de internet, cred că ține de ceva de acolo, un buton. Poți vorbi la microfon. Nu, chiar n-am umblat la el. Eu la mine este. Nu, e de aici, nu. Dar nu, să știți că n-am umblat. Păi de ce să veniți? Dar de ce veniți cu telefonul la domnul Toader? Că registrați? Nu registrați? Pe cuvântul tău, Florin. Pentru domnul viceprimar, în ceea ce privește buldoescavatorul, tractorul cu remorcă, vă rog să prezentați un raport la viitoarea ședință Consiliul Local privind închirierea acestor utilaje, consumul de carburant și ce sume s-au încasat în perioada anului 2025 din închirierea lor. Fane, mai apasă o dată pe ăla, mă ia vezi. Eu pot să face, domnul, nu intru în polemică cu dumneavoastră. La grădința cu program prelungit din Sanburcaș nu este amenajată o parcare pietruită măcar. Acolo, domnul viceprimar, trebuie pusă doar o țeavă pe acel canal de desecare și niște piatră să poată parca lumea și în fața stadionului, că este și stadionul unde mergem și n-are lumea unde să parcheze acolo. La Sanburcaș. Șanțul acela de preluare a apelor pluviare este o distanță foarte mică, vreo 70 de metri. Domnul Cristian, ți-o oprit dumneavoastră, puteți să despre... E pornit, dar nu merge alea. Și referitor la ce mi-ați, la ce vreau să vă spun în momentul în care nu mi-ați dat... Lăsați domnul, lăsați că nu se... Nu, dar nu să mă opri. Hai, vorbește, Florin. Referitor la de ce nu m-ați lăsat să iau cuvântul atunci, este un abuz din partea dumneavoastră, voi sesiza prefectura. De asemenea, este un abuz și din partea doamnei secretar, care a permis doamnei consilier să intervină. Nu se poate interveni. La noi, la Crevedia, nu avem așa ceva. Această ședință, nu știu dacă va fi validată, proiectele de hotărâre vor avea... Care consilier? Vor avea acceptul prefecturii sau nu știu, semnătura prefecturii. Și de ce am vrut atunci să intervin? Păi, domnilor consilieri și prietenii mei dragi, este posibil ca o capelă, să dăm bani unei capele 200.000 de lei
200.000 de euro, o capelă, 200.000 de euro? Am dat noi atâți bani? Da, dar să vedeți ce rectificări. Păi nu duceți în... Așa ni s-a adus aceste lucruri, da? A fost 100.000 de lei, Florine. A fost atât. Aprobat, dar noi chiar trebuie să aprobăm de fiecare dată aceste sume. Dacă le aprobăm printr-o hotărâre a Consiliului Local, când aprobăm bugetul, gata, hai mă lasă. Specificate aceste justificare, noi nu trebuie, doamna secretar, să mai trecem ca în să-i dai buget. suma din buget, în bugetul total. Nu dăm noi 200.000 de euro. De ce? Trebuie doar aceste sume să aibă la bază documente justificative. Duci în eroare... Măcar un deviz, duci în eroare cetățenii că dăm 200.000 de euro noi, primăria. De unde dăm noi 200.000 de euro? Am aprobat 100.000 de euro. Așa a venit domnul cu proiectul făcut de cineva pentru o capelă. 100.000 de euro. De lei. Preot în Mitică. Păi da, dacă nu, păi a dat-o pe euro. Preoții din Comuna Crevedia, când mă adresez dumnealor, primesc terenul gratuit pentru cimitir, după care vând loc de veci, vând cetățenilor. Lăsați-mă să termin, domnule. Păi vorbim de capelă, domne, nu vorbim de cimitir. Ca să vedeți unde s-a ajuns cu această Păi da, de ce? Vorbim de capelă. Lăsați-mă, domnul președinte, mă lăsați. N-ați fost de... Păi da, dacă vă las toată noaptea vorbiți dumneavoastră. Nu, domnule, nu, eu termin acum. Domnul președinte, termin acum, într-un minut am terminat. Cum este posibil ca să se cheme loc de veci și după 7 ani preoții să-ți arunce mortul afară și să revândă locul? Și ei vând locurile. Ei vând locurile cetățenilor, date de noi gratis. Noi le aprobăm, noi le facem canal, noi le facem gard, noi le facem aveți dovezi din sensul ăsta, domnul Florin? Că faceți acuzații foarte grave. Nu plătești... Păi eu plătesc, dar nu mi l-a luat nimeni. Părinții mei și morții mei sunt acolo de când e cimitirul ăla. Cimitirul ăsta e cumpărat de aici, de biserică, nu e de... Ce e cumpărat? E cumpărat locul, terenurile astea de cimitirelor unde sunt date de către noi, Consiliul Local. Domnul Toader, scuzați. Domnul Toader, aici e terenul de la cimitir e cumpărat de parohie. Care domnul? Eu sunt de acord cu donații, pot face, dar donația este 500 de lei, 50 de lei, cum să cheamă. Da, mi se pare ceva... Da, domnule, dar nu mi se pare așa ceva ca biserica este a noastră, este biserica ortodoxă, să-și ceară după 7 ani locul de veci să-l recumpere. Eu... Da, dar nu se poate așa Florine, domnul Toader, domnul Toader, biserica are Consiliul Parohial al lor care decid și prețuri și tot ce este pentru biserică. Păi da, păi nu e aberant. Pentru că... Gata, mai ai. Acum a luat și cu oliva. De la capelă ajungem la colivă. Domnul președinte, gata, stai puțin. Domnul, mai avem 2 persoane care s-au înscris la cuvânt. Vă rog să respectați și cu dânsul 3. Nu este posibil, de asta am ridicat aceste probleme, nu este posibil ca noi să dăm acestor preoți care au venit cu trai stambăț în comună. Trebuie să avem capelă, Florine, în toate satele, în toate satele. Capelă la un preț exact, domnule, păi da. Nu așa, la un preț normal, la un preț decent, la un preț bun. Și care e prețul? Să-și facă, dar un preț decent. Da. Cât e metru pătrat construit, domnul? Cât e domnul viceprimarul metru pătrat? Florina? Haide, Florina, te rog frumos, hai că nu intrăm. Hai, să trec. Doamna Adina, vă rog să faceți liniște, mai avem 3 înscrieri. Ăsta merge. Dar nu se mai stinge. Bun, mă aud? Ok. Am o sesizare de la mai mulți părinți
pe tema trecerii de pieton de la școala din Crevedia. Și voiam să știu dacă în planul acela de amenajare, podețe, peisagistică și ce mai este de-a lungul DN-ului, sunt incluse locuri de parcare pentru părinții care vin să ia copiii în zona școlii, pentru că acum cum parchează părinții, mai ales că sunt și noroaie și gropi, parchează jumătate pe carosabil, iar în momentul în care copiii traversează, nu este vizibilitate ca lumea și camioanele știți cu ce viteză trec tirurile. Și voiam să știu dacă știe cineva să-mi spună dacă în zona școlii Crevedia va exista, este pericol la trecerea de pietoni. Aia s-a montat de către cei de la, de la drumul național, s-a montat 2 stâlpi chiar pe, cu 2 lămi, chiar pe trecerea de pietoni de aici până la București, că nu a fost numai la noi. Ideea este că se vede, dar da. Și ideea era dacă știe cineva să-mi spună dacă se vor amenaja locuri de parcare în zona școlii, așa cum ar fi și normal să fie. Deci parcare mai mare decât ceea ce se vede acum nu se poate face, că nu e spațiu. Deci am înțeles. Bun, deci trebuie am înțeles. Bun, asta a fost un... Da. Întotdeauna sunt probleme. Da, bun. S-a făcut o parcare în fața grădiniței, dar părinții niciodată nu or să parcheze acolo și să facă drumul până la școală, că ne-am învățat să mergem cu mașina până oriunde. Dar altceva, vă rog să mă lăsați să termin. Domnul Jeloaică, vă rog frumos, lăsați-mă să termin, că altfel ne întindem mai mult decât este cazul. Bun, eu mai știu așa, noi, consilierii locali, avem obligația să verificăm investițiile pe care noi le aprobăm la bugetul local. Da? Am aprobat investiție de 150.000 de lei pentru reabilitare grupuri sanitare Școala Dârza. Avem și obligația, pentru că noi am semnat, am votat pentru banii pe care primarul îi cheltuie. Și noi avem obligația să vedem dacă banii ăia pe care noi i-am bugetat se duc acolo unde trebuie și cum trebuie. Bun. Drept urmare, lăsați-mă să vorbesc. Eu mă simt obligată. Deci eu mă simt obligată, da? Bun. Drept urmare, am solicitat primăriei și mi-au pus la dispoziție devizul detaliat al investiției de la grupurile sanitare. Investiție care s-a numit reabilitare, dar nu este reabilitare, pentru că grupurile sanitare s-au făcut în fosta bibliotecă, deci nu s-a reabilitat, s-au făcut grupuri sanitare noi în camera unde a fost bibliotecă cândva, astfel s-a schimbat total planul clădirii. Profesorii mi-au spus, nu știu dacă la momentul ăsta au reușit să obțină toate autorizațiile, dar la momentul respectiv, când eu am vorbit cu dânsii, nu obținuseră autorizațiile necesare pentru funcționare. Bun. Deci, dintr-un start s-a spus reabilitarea grupurilor sanitare și nu a fost reabilitare. Luând acum devizul la Puricat, am constatat așa, mai multe inadvertențe. Am constatat că s-au achiziționat 20 de metri pătrați de gresie maro, care nu există montată în grupul sanitar. Grupul sanitar are o suprafață de 20 de metri pătrați. Pentru ăștia 20 de metri pătrați, faianțarul a lucrat 266 de ore conform devizului, adică 33 de zile. Da? Și în astea 33 de zile, dacă împărțim pe așa, a muncit, a montat gresie și faianță 0,5 metri pătrați pe zi. Și toată treaba asta pe noi cu faianțarul, care a pus 20 de metri pătrați de gresie cu 70 de metri pătrați de faianță, ne-a costat 13.000 de lei. Bun, revenim la ușile din PVC. Ușile de acolo ne-au costat 15.000 de lei. Deci nu se poate așa ceva. Deci nu are cum, o ușă PVC este 800 de lei pe internet, deci nu are cum să fie așa. Bun. Ce mai este? Mai este așa, pe lista pe deviz nu se regăsesc
toaletele, deci vasele de WC și chiuvetele. Deci chiuvetele și vasele de WC nu știu când au fost achiziționate și când, dar există manoperă pentru instalarea lor. Da? Dar grupurile sanitare nu sunt incluse în cei 150.000 de lei. Deci noi am aprobat 30.000 de euro prețul unei garsoniere în Buftea, să facem un grup sanitar de 20 de metri pătrați, cu niște costuri exorbitante. Da? Vreți să... Nu, trebuie să aduc... Deci, noi consilierii locali, trebuie să cerem socoteală pentru fiecare ban cheltuit. La 20 de metri pătrați, ca să faci șapă și să iei 1650 de kilograme de ciment pentru șapă, este ceva de viserele. Deci, eu consider că trebuie să ne preocupe modul în care banii pe care noi îi aprobăm sunt cheltuiți de către primărie. Nu putem să trecem cu vederea, că s-a trecut cu vederea ani de zile. Deci, stimați colegi, eu v-am adus la cunoștință situația respectivă. Dumneavoastră, care sunteți cu mandate la activ, ce soluție găsiți? Ce putem să facem noi în situația asta în care am constatat că această investiție a fost supraevaluată? Ca să nu mai spun că am poze de la niște cetățeni care mi-au arătat că țevile din subteran au fost țevi refolosite, erau pline de moloz de la un alt șantier, deci nu au fost puse, da? Bun, deci vreau să știu și eu, ce facem mai departe? Știți cât ne costă un robinet de jumătate de țol, care pe internet, oriunde, la orice magazin de bricolaj, e undeva între 20 și 30 de lei? Pe noi ne-a costat 223 de lei bucata. E făcut din platină, din ce? Oameni buni, trebuie să ne preocupe pentru că noi ne punem girul asupra banilor pe care îi dăm primăriei să-l cheltuie. Deci nu putem. Noi nu putem să trecem cu... Nu răspundem. Nu vorbesc prostii. Deci vă rog frumos, nu mă întrerupeți și nu spuneți că vorbesc prostii, domnul Jeloaică. Pe mine nici nu bat câmpii, pentru că ne preocupă cum se cheltuie. Bun, v-am adus la cunoștință. Deci, stați liniștit. Deci, eu consider că trebuie să aduc la cunoștință colegilor mei consilieri și totodată cetățenilor acestei localități. Mulțumesc frumos! Doamna Adina, păi da, a spus, sunteți trecută și dumneavoastră, atunci să dăm cuvântul domnului... Nu, o singură Adina. Domnul mai era. Domnul. Nu pot acum că știu. Nu vreți să mai... Da, stai puțin. Da. S-a auzit? Acum veniți mai aproape, vorbiți aici. Deci, prima mea audiență cu dumneavoastră a fost acum 8 luni de zile. Am spus niște întrebări, nu știu de cine m-a auzit, cine nu m-a auzit. Se va face ceva pentru comuna asta? Toată lumea s-a lăudat, plan de peisagistică, facem alei, facem asfalturi, facem... Unde este? Încât... Cine a blocat-o, domne, nu mai... Domnul Marius Dincă era cu var vârtești că să face un plan de peisagică la Crevedii. Mamă, ce m-a bucurat, zic, ieșim cu copiii, ne plimbăm, alea. Nimic, absolut nimic. Este un an și... Păi există, domnul Vali. La dumneavoastră, dacă există, se va face peste 10 ani,
că noi stăm și plătim taxe. Eu vreau să facă ceva în comuna asta, că de-aia stăm aici. E o părerea mea ca cetățean, eu vă spun așa. Adică dacă venim să aruncăm legii sau venim și punem, hai să aprobăm chestia aia. Păi o aprobăm chestia aia, dar la chestia aia trebuie să, sub chestia aia trebuie să vină să fie niște documente, niște acte, nu aprobăm bugete ca să doar să le aprobăm, hai să le aruncăm pe geam, că fraierii plătesc. Cum ar veni? Cetățenii. Că noi suntem cetățenii, da? Da. Eu părerea mea, eu așa o văd. Problema ca și cum noi am fi angajați. Nu. Dumneavoastră sunteți aici. Ai altă treabă. Sunteți aici ca să ne reprezentați. Ia-ne de urechi. Ia-ne de urechi. Ia-ne că merităm. Eu vă zic. Trebuia să ții și Noelușa ca să... Domnul Giulian, nu mi-o luați. Eu vă spun că deja depășim anumite limite ale discuției. Discuția, doamnă, eu sunt aici de un an de zile, credeți că eu nu mi-aș fi dorit să înceapă lucrările cu peisagistica pe șosea? Dar vă spun că e foarte mult de lucru din nou la acest proiect, sunt foarte multe aprobări. L-am întrerupt pentru că deja domnul ne judeca din punctul dânsului de vedere, dar era puțin străin de situație. Eu vă spun că e străin de situație, pentru că și eu... Doamnă, proiectul e expirat, înțelegeți? Trebuie din nou aprobări, din nou avize, din nou 1001 de lucruri. Foarte bine, așa este. Exact. Da, îl aveți când vreți dumneavoastră. Doamnă, banii sunt în conturi, nu s-au cheltuit absolut nimic pe tema asta. Trebuie o nouă autorizație, trebuia de fapt din primăvară o autorizație care trebuia eliberată de Consiliul Județean. Dar noi avem rate lunare la bancă. Nu avem nimic, doamnă. Nu avem nimic. Nu, banii pentru acel proiect sunt neconsumați, sunt la locul lor probabil într-un cont care când va fi nevoie... Rata care s-a făcut pentru proiectul acela, cum se plătește? Nu se plătește nicio rată, ascultă-mă. Când ai timp, vii și îți explic eu cum stau lucrurile, că deja ne îndepărtăm de la subiectul numeric. Că deja intrăm... Spuneți, nu, veniți și... Dați-i microfonul de sus. Eu vă zic așa. Sunt cel mai... Nu știu cum nu vreau să mă exprim. Dar când văd că în comuna mea, care trăiesc copii cu familia, cu toată lumea, nu se întâmplă nimic. Dumneavoastră conștientizați că nu se întâmplă nimic? Păi are bătrânul meu la țară, la 100 de kilometri de București, are apă și asfalt și trotuare și noi suntem la 1 kilometru de Buftea și avem niște trotuare și vai de steaua lor, nu poți să mergi copiii. Ce mai bă, domnule, hai să fim realiști, să puneți noi niște... Dacă tot ne întâlnim, hai să punem niște... să ne punem cap la cap, să le așezăm cum trebuie. Nu cum trebuie să ne aruncăm mămăliga de la unul la altul, că tu îmi faci bețe în roate, că tu îmi faci bețe în roate. Nu așa se face. Dacă vreți să construiți ceva stabil și durabil, așezați-vă la masă, că de-aia v-am pus să ne reprezentați și faceți ceva pentru comuna asta. Așa dacă nu facem nimic și ne aruncăm cu mămăligă, nu știu. Da. Eu vă înțeleg. Vreți să vă răspund eu la întrebarea dumneavoastră? Vino mai încoa. Deci, ca să demareze un proiect în ziua de astăzi, trebuie pregătit cu 2-3 ani în urmă. Înțelegeți? Deci, dumneavoastră, nu știu dacă ați observat, dar colegii noștri din opoziție, cam 80% din proiecte sunt împotrivă. Demarați niște proiecte, mă mai ascultați puțin, demarați niște proiecte care n-au nicio treabă cu realitatea. Ca de pildă? Nu, ca de pildă. Care sunt alea care nu? Ați făcut trotuare? Păi da, când era să fac... Ați făcut trotuare? Deci, eu nu am făcut. Domnul, sunt făcute trotuare, mergem să le vedem acum. Făcut noi. Dar cine le-a făcut? Păi eu n-am lucrat la constructor. Constructorul, da? Și constructorul, trotuarele sunt conforme? Nu. Cine l-a făcut? Canalizarea, cine a făcut? Întrebați vechea administrație. Haideți, domnule, nu. Sunteți cam aceiași. Care sunt aceiași? Ședința lasă-mă în pace.
Declar ședința închisă. Gata. Păi am dat cuvântul la cine s-a înscris. Am dat cuvântul, Ioane. Hai, spune. Hai, spune. Hai.